Salutare și bine ai venit la videoclipul în care vei învăța cum să faci un skin fade curat. Înainte să începem videoclipul, nu uita să te abonezi și să dai pe clopoțel pentru a primi tu ultimele noutăți. Urmărește cu atenție acest videoclip deoarece sunt informații importante pe tot parcursul acestuia. Îți urez vizionare plăcută și nu uita să te abonezi.
Sper că te-ai abonat deja, dacă nu ai făcut-o, ai ocazia să o faci acum. Abonează-te și apasă pe clopoțel. Doar așa mi se confirmă că munca mea este apreciată. Îți mulțumesc pentru că ai fost alături de mine până la finalul acestui videoclip. Sper că au fost informații destul de interesante pentru tine și că ai avut ce învăța din acest videoclip. Te aștept și cu alte videoclipuri interesante. Până atunci, nu uita să te abonezi. Te salut! Pa, pa!